Doamne, al milei și al iubirii nesfârșite, cu inimă smerită mă plec înaintea Ta și mă rog pentru sufletele celor adormiți, pentru toți cei ce au plecat din această lume cu nădejdea învierii și a vieții veșnice. Îți încredințez, Doamne, părinții noștri, frații și surorile noastre, prietenii, rudele și pe toți cei dragi ai noștri care nu mai sunt printre noi. Tu, Cel ce cunoști fiecare lacrimă vărsată, fiecare dor nespus, revarsă asupra lor lumina harului Tău. Odihnește-i, Doamne, în loc luminat, în loc de verdeață, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Iartă-le greșelile făcute cu voie sau fără voie, pentru că nimeni nu este fără de păcat înaintea Ta. Cu mila și îndurarea Ta, Doamne, curățește-le sufletele și primește-i în împărăția Ta cea veșnică. Ne rugăm pentru toți cei plecați din neam în neam, pentru sufletele uitate, pentru cei ce nu au pe nimeni care să le aprindă o lumânare sau să le înalțe o rugăciune. Tu, Doamne, fii lumina lor, fii mângâierea lor. Noi, cei rămași, cerem ajutorul Tău, Doamne, ca să ne întărești în credință, să ne îmbrățișezi cu mila Ta și să ne dai nădejdea revederii în împărăția Ta. Veșnică să le fie pomenirea. Odihnește-i, Doamne, cu drepții Tăi. Amin.